Cel mai întâi stătător din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te vestind prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos, bucuria care avea să se nască din tine la toată lumea care pierea în necazul. Pentru aceasta și noi, cei împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință cântăm ție. Bucură-te, bunăvoința lui Dumnezeu către noi cei păcătoși, bucură-te, tare apărătoare a celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor. Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te, ceea ce ne curățești de întinăciunea păcatelor, bucură-te, baie care speli cugetul nostru, bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curățește fără de legile noastre. Bucură-te, ceea ce ești cu totul minunată, împăcarea tuturor către Dumnezeu.
singură te pot, care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață. Bucură-te ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului. Bucură-te scară cerească pe care s-a pogorât Domnul. Bucură-te mijlocitoarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te ceea ce revărsându-se de la sfânta ta icoană născătoare de Dumnezeu, asupra celor care în genunchi stau și cu credință se roagă ție, că tu, fiind bună, ești grabnic ajutătoare tuturor, apărătoarea celor asupriți, nădejdea celor deznădăjduiți, mângâierea celor întristați, hrănitoarea celor flămânzi, celor goi îmbrăcăminte, celor feciorelnici curăție, celor străini bună povățuire, celor osteniți sprijinitoare, orbilor vedere, celor sursi bună auzire, celor bolnavi grabnică vindecare, pentru aceasta, după cuvință, cu mulțumire cântăm pentru tine, lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Pricina cea neînțeleasă a chinurilor cumplite, care vin asupra noastră, căutând noi să o înțelegem, către tine alergăm, o Maică și Fecioară, mângâiere și mântuire cerând. Iar tu, ca ceea ce ești bună, învață-ne pe noi a înțelege din trânsele purtarea de grijă, cea cu milostivire a Fiului Tău și Dumnezeului nostru, Celui Bun, spre mântuirea sufletelor noastre și spre curățirea păcatelor noastre, cele de multe feluri, și cu bucurie cântăm ție. Bucură-te, adăpostire bună a celor învifurați, bucură-te, întărirea celor ce slăbesc în credință. Bucură-te, ceea ce ești una, Maica milostivirii. Bucură-te, grabnică ajutătoare a celor ce sunt în nevoi și în necazuri. Bucură-te, ceea ce prin necazuri curățești păcatele noastre. Bucură-te, ceea ce prin întristări vindeci neputințele noastre, cele sufletești și trupești. Bucură-te ceea ce ne înveți pe noi a nu iubi bunătățile acestei lumi deșarte și trecătoare. Bucură-te ceea ce ridici mintea noastră din lumea cea deșartă la cele mai presus de lume.
Bucură-te ceea ce ne tragi pe noi de la dragostea pământească către dragostea lui Dumnezeu cea cerească. Bucură-te ceea ce chiar și în suferințele noastre ne dai nouă mângâiere și viață plină de dar. Bucură-te, făgăduința bunătăților celor cerești. Bucură-te, mijlocitoarea bucuriei celei veșnice. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare întărește, stăpână prea bună, pe noi robii tăi care suntem neputincioși, sufletește și trupește și ne învrednicește de cercetarea și purtarea ta de grijă, alungând negura mâhnirii și a întristării de care suntem cuprinși. Ca prin tine fiind mântuiți, pururea să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Având nespusă bogăție de milostivire, tuturor celor necăjiți le întinzi mână de ajutor, tămăduind neputințele, vindecând bolile și patimile. Pentru aceasta, stăpână prea bună, nu trece cu vederea pe robii tăi care zac pe patul durerii și care se roagă ție zicând: Bucură-te, comoară de mult preț al milei tale, bucură-te ceea ce ești nădejdea celor desnădăjduiți, bucură-te tămăduirea trupurilor noastre, bucură-te mântuirea sufletelor noastre, bucură-te puternică ajutătoare a celor neputincioși, bucură-te, apărătoare și întărirea celor ce slăbesc în credință. Bucură-te, ceea ce mânia lui Dumnezeu cu rugăciunile tale de grab o potolești. Bucură-te, ceea ce cu puterea rugăciunilor tale patimile noastre le potolești. Bucură-te, vederea orbilor și auzirea surzilor, bucură-te, umblare șchiopilor și vorbire muților, bucură-te, prin credință vindecare a celor bolnavi, bucură-te că prin tine, după măsura credinței, se dau vindecările. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce
Cazuri de ispite și de nevoi sunt cuprinși robii tăi, ale căror greutăți nu le mai pot răbda. Dar tu, fiind Maică milostivă a Mântuitorului și Dumnezeului nostru, ridică mâinile tale către Fiul tău, rugându-L să caute spre întristarea inimii robilor tăi și dintr-o adâncul desnădejdii să ne ridice pe noi, care cu credință cântăm Lui. Aleluia! Preasfântă Fecioară și Maică, cele spuse mai înainte de dreptul Simeon, că prin însuși sufletul tău va pătrunde sabia, ai păzit aceste cuvinte întru inima ta. Știind că bucuria de Maică pentru Fiu este împletită cu multe necazuri în lumea aceasta, de aceea tu, ca ceea ce știi necazul și suferința întru toate, cunoști și întristarea noastră, și ca ceea ce ești Maica tuturor, auzi-ne și pe noi, care cu credință cântăm ție. Bucură-te ceea ce ai născut lumii bucurie, pe Hristos Mântuitorul nostru. Bucură-te ceea ce izbăvești lumea din necazuri cu mijnocirile tale. Bucură-te ceea ce ai răbdat ocările și clevetirile asupra Fiului tău. Bucură-te ceea ce cu patimile Lui dinpreună ai pătimit. Bucură-te mângâierea maicilor celor întristate. Bucură-te ceea ce ne păzești cu darul Fiului tău. Bucură-te a noastră gramnică, ajutătoare întru toate nevoile. Bucură-te îndreptarea și povățuirea celor rătăciți. Bucură-te hrana și păzitoarea pruncilor. Bucură-te povățuitoarea tinerilor. Bucură-te Maica celor sărmani. Bucură-te sprijinul și mângâierea văduvelor. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Cel dumnezeiesc al Fiului tău vărsându-se pe cruce pentru mântuirea noastră, ca o slugă a Domnului, cu smerenie plecându-te voi Tatălui care este în ceruri, ne-ai arătat nouă chipul pătimirii și al răbdării,
ca și noi când suntem în cuptorul ispitelor și al nevoilor, cu smerenie să ne rugăm lui Dumnezeu, cântând Aleluia! Aleluia! Văzându-te pe tine, Fiul tău și Dumnezeul nostru, stând lângă cruce cu ucenicul lui cel iubit și cu inima sfâșiată de durere și suferind asemenea lui, a zis: Femeie, iată fiul tău și ucenicului iată mama ta, făcându-ți ție fii pe toți cei ce cred întru el. Iar noi, ca niște părtași ai necazurilor și ale patimilor fiului tău, spre tine, mijlocitoare Maică, toată nădejdea având-o cu credință, ne rugăm ție zicând acestea: Bucură-te, Maica neamului creștinesc! Bucură-te ceea ce pe Dumnezeu cu oamenii ai împreunat! Bucură-te ceea ce ai adus Domnului pe cei credincioși! Bucură-te, mielușaua care ai născut pe mielul cel ce a ridicat păcatele lumii! Bucură-te, vas care ne scoți nouă bucurie din izvorul nemuririi! Bucură-te, rugătoarea pentru mântuirea celor păcătoși! Bucură-te, scularea celor căzuți în păcate! Bucură-te, ceea ce ești vindecarea tuturor neputincioșilor! Bucură-te că ești căutarea celor pierduți! Bucură-te, potolirea toată întristarea! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de Propovăduiesc milele tale, Maica lui Dumnezeu, toate marginile lumii, căci cu cinstitul tău acoperământ acoperi pe tot neamul creștinesc, pentru care totdeauna te rogi lui Hristos, Mântuitorul lumii, și izbăvești din toate nevoile pe robii tăi, cei temători de Dumnezeu, care cu credință cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Strălucind darul cu raze luminoase de la sfântă icoana ta, Maica lui Dumnezeu, noi cu credință plecăm genunchi înaintea ei și cu lacrimi ne rugăm ție. Bucură-te, ceea ce duci rugăciunile credincioșilor fiului tău și Dumnezeului nostru. Bucură-te, ceea ce stai înaintea scaunului dumnezeirii și te rogi pentru noi.
Bucură-te, mijlocire între Dumnezeu și om, care ne izbăvești pe noi din nevoi. Bucură-te, apărătoarea neamului creștinesc, de la Dumnezeu dăruită nouă. Bucură-te, pom înfrumusețat cu care se acoperă mulți. Bucură-te, pom cu luminoasă roadă, din care se hrănesc credincioșii. Bucură-te, acoperământul lumii, cel mai lat decât norii. Bucură-te, pământul făgăduinței, din care ne izvorăsc toate bunătățile cerești și pământești. Bucură-te, soare luminos, care neîncetat luminezi pe cei credincioși. Bucură-te, stâlp de foc, care povățuiești pe cei aleși către cerească împărăție. Bucură-te, brazdă, care crești mulțimea îndurărilor. Bucură-te, ceea ce ne dăruiești toate bunătățile. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necășiți. Bucură-te, ceea ce izvoare de la sfântă icoana ta, bucuria tuturor celor necăjiți. Ai poruncit stăpână bolnave Eftimia să săvârșească înaintea sfintei tale icoane cântări de rugăciune și primind vindecare să vestească tuturor milele tale cele dăruite prin sfânta ta icoană. Pentru ca să nu fie tăinuit izvorul vindecărilor pe care le dai în dar tuturor celor ce au nevoie de ele. Pentru aceasta și noi nu tăinuim minunile și facerile tale de bine, ci cu mulțumire prea slăvim pe Dumnezeu și cântăm. Aleluia! Aleluia! Scăldătoarea Siloamului vindecă bolile, însă mai presus s-a arătat prea sfântă stăpână, biserica ta în care ne închinăm icoanei tale, celei făcătoare de minuni. Fiindcă aceasta nu numai odată într-un an, și nu numai cei ce intră mai întâi dobândesc sănătate, ci de-a pururea vindecă toată rana sufletească și trupească a celor ce cu dreaptă credință și cu dragoste vin către tine, pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te, scăldătoare, în care se afundă toate durerile noastre, cele sufletești și trupești. Bucură-te, pahar cu care primesc bucuria și mântuirea.
Bucură-te, piatră care ai adăpat pe cei însetați de viață! Bucură-te, lemn care îndulcești apele cele amare ale mării lumești! Bucură-te, izvor nesecat al apei celei dătătoare de viață! Bucură-te, ceea ce îndulcește necazurile noastre cele amare! Bucură-te, baia care speli întinăciunea păcatului! Bucură-te, potolirea întristărilor noastre! Bucură-te, vindecarea bolilor noastre! Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din nevoi! Bucură-te, ceea ce calci puterea demonilor! Bucură-te, ceea ce rușinezi pe vrăjmașii noștri! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară! Bucuria tuturor celor necăjiți! Credința creștinească sunt acei care nu se închină chipului tău, celui întru tot sfânt, căci tu, stăpână, ca maică a unuia din sfânta treime, ai trimis darul facerii de minuni asupra sfintei tale icoane. Pentru aceasta, pe cei care sunt chinuiți de duhurile cele necurate și se închină cu credință sfintei tale icoane, îi vindeci și sănătoși îi faci. Pe toți cei bolnavi sufletește și trupește, care se roagă ție, îi tămăduiești și cele de folos pentru dânșile rânduiești. Pentru aceste multe ale tale faceri de bine, cu mulțumire cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Toată viața noastră pe pământ este plină de durere și de întristare. Sufletul bolnav de păcate, trupul de dureri se chinuiește, pentru că mânia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre ne pedepsește. Către tine dar alergăm, Maica lui Dumnezeu, și înaintea preacinstitei tale icoane căzând ne rugăm. Umple de bucurie și de veselie inima noastră cea întristată și cu bucurie să cântăm ție. Bucură-te, povățuitoarea care ne duci pe noi în patria cerească. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului, care ne deschizi nouă ușile raiului. Bucură-te, cea prea milostivă, care ne miluiești pe noi. Bucură-te, chivernisitoarea casei, care bine rânduiești viața noastră.
Arată-te prea fericită, care de proroci ai fost vestită. Bucură-te fericit pântec, care pe Fiul lui Dumnezeu l-ai născut. Bucură-te rugul cel nears, bucură-te zid nestricat. Bucură-te izvor purtător de viață. Bucură-te floarea cea pururea neveștejită. Bucură-te împlânzirea inimilor celor răi. Bucură-te neîncetată bucuria credincioșilor. Bucură-te ceea ce ești plină de dar. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, Născătoare de toată dulceața cea lumească în lumea aceasta este amestecată cu întristare. Mărirea și bogăția trec, frumusețea și sănătatea se veștejesc. Prietenii cei de aproape sunt răpiți de moarte. Îndulcește-ne cazurile robilor tăi, pricinuitoarea bunătăților. Și bucuria ta cea nestricată dă-ne o nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep cu ce se cuvine să mângâie pe cei necăjiți, dar Tu singură, Stăpână, dăruiește inimii noastre mângâiere cu razele darului Tău. Alungă norul necazurilor noastre și negura mâhnirii ca să-ți cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te că ești nădejde de bucurie pentru toți creștinii. Bucură-te bucuria și împăcarea lumii. Bucură-te dătătoarea bunătăților cerești și pământești. Bucură-te nădejdea mântuirii noastre. Bucură-te corabia celor ce vor să se mântuiască. Bucură-te limanul celor ce înoată pe marea vieții acesteia. Bucură-te singura păzitoare a celor ce, după Dumnezeu, nădăjduiesc spre Tine. Bucură-te îmbrăcămintea celor goi de îndrăsneală pentru mulțimea păcatelor. Bucură-te păzitoarea și întărirea tuturor. Bucură-te ocrotire și sfânta adăpostire a tuturor credincioșilor. Bucură-te ajutătoarea tuturor celor ce cu credință se roagă ție. Bucură-te luminoasă cunoștință a darului.
Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necășiți. Să mântuiască lumea din veșnicul chin și neîncetata suferință. S-a sălășluit în pântecele tău cel pururea fecioresc și pe tine, Maica sa, te-a dăruit celor pieritori spre ajutor, spre acoperământ și apărare, ca să fii celor mâhniți mângâiere, celor necăjiți bucurie, celor desnădăjduiți nădejde, ceea ce ne izbăvești de chinul cel veșnic, prin mijlocirea ta ne izbăvești și către veșnica veselie aduci pe toți, care cu credință se roagă Fiului Tău și Dumnezeului nostru cântând. Aliluia! Aliluia! Zid ești fecioarelor născătoare de Dumnezeu și tuturor ce aleargă către acoperământul Tău. Pentru aceasta ne rugăm ție, apără, acoperă și păzește pe toți cei săraci și fără de ajutor și izbăvește din ispite, din necazuri și din nevoi, pe cei care cu credință se roagă ție zicând: Bucură-te, stâlpul fecioriei, bucură-te, vas ales al curăției și al întregii feciorii, bucură-te, cununa cea mărită a celor care cu nevoință se luptă împotriva poftelor, bucură-te, ceea ce dai veșnică bucurie celor ce se ostenesc în viața călugărească, bucură-te ceea ce ne izbăvește de văpaia patimilor, bucură-te ceea ce gonești negura ispitelor, bucură-te povățuitoarea întregii feciorii, bucură-te sprijinitoarea curăției, bucură-te îndreptarea oamenilor, bucură-te cea prin care din cădere ne-am sculat, bucură-te întărirea cea tare a credinței, bucură-te tămâia cea plăcută a rugăciunii, bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de dar.
starea cea cu totul de umilință aducem ție noi robii tăi, născătoare de Dumnezeu, apărătoarea cea totputernică a neamului creștinesc. Potolește bolile robilor tăi, celor ce suspină. Împlânzește mânia lui Dumnezeu, care cu dreptate vine asupra noastră pentru păcatele noastre. Izbăvește-ne din toate necazurile pe noi, robii tăi, care cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! Primitoare de lumină, din cărbunele darului lui Dumnezeu aprinsă, s-a arătat nouă prea cinstită icoana ta stăpână, spre sfințirea și mângâierea noastră. Iar noi, cu dragoste cinstind-o și cu credință îngenunchind înaintea ei, ne rugăm ție zicând: bucură-te ceea ce cu puternica ta apărare din toate nevoile ne scoți pe noi. Bucură-te ceea ce din foametea sufletească și trupească ne izbăvești pe noi. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile tale stingi focul patimilor noastre. Bucură-te ceea ce ne scapi pe noi de moartea cea veșnică. Bucură-te tare ajutătoare în războaie. Bucură-te ceea ce ne aperi pe noi de năvălirea altor neamuri. Bucură-te ceea ce ne izbăvești de războiul cel dintre noi. Bucură-te ceea ce păzești pe cei ce călătoresc pe pământ și pe ape. Bucură-te ceea ce slobozești pe cei robiți. Bucură-te grabnică izbăvire de îngrozirea lui Dumnezeu, care cu dreptate vine asupra noastră. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Dai neamului creștinesc icoana ta cea făcătoare de minuni. Ai dăruit-o nouă Maica lui Dumnezeu, de la care celor ce vin cu credință izvoare de minuni se revarsă, neputințele se vindecă și necazurile se potolesc. Pentru aceasta cu bucurie cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Cântând milele și minunile tale, născătoare de Dumnezeu Fecioară,
toți te lăudăm ca pe o tare stătătoare a noastră și cu umilință venim la tine, ceea ce te rogi pentru noi și cerem ca să înalți mâinile către Fiul tău, rugându-L ca pururea în viața aceasta și după moartea noastră, milostivirea Lui să nu se depărteze de la noi, cei ce ne rugăm ție zicând. Bucură-te, nădejdea noastră, în viața aceasta și după moartea noastră. Bucură-te, ceea ce rânduiești, sfârșit dulce și cu pace din viața aceasta tuturor celor ce nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce ești nădejdea și apărarea noastră în ziua judecății. Bucură-te, împlânzirea dreptului judecător. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din gheina cea veșnică. Bucură-te, nădejdea tuturor de mântuire. Bucură-te, cheia împărăției lui Hristos. Bucură-te, ușa raiului. Bucură-te, pod care duci la ceruri. Bucură-te, adăpostire și bună apărătoare a tuturor păcătoșilor care se căiesc de păcatele lor. Bucură-te, bucuria îngerilor, bucură-te, mărirea și mângâierea tuturor drepților. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul smeriților robilor tăi. Primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea, dăruiește sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din chinul cel veșnic pe noi care cântăm pentru tine, lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi
din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din chinul cel veșnic. Pe noi care cântăm pentru tine, lui Dumnezeu, aliluia! Ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru. Auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din chinul cel veșnic. Pe noi care cântăm pentru tine, lui Dumnezeu, aliluia! Din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te, vestit prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos, bucuria care avea să se nască din tine la toată lumea, care pierea în necazul. Pentru aceasta și noi, cei împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință cântăm ție. Bucură-te, bună voința lui Dumnezeu către noi, cei păcătoși! Bucură-te, tare apărătoare a celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor. Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut. Bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei. Bucură-te, ceea ce ne curățește de întinăciunea păcatelor. Bucură-te, baie care speli cugetul nostru. Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curăță fără de legile noastre. Bucură-te, ceea ce ești cu totul minunată, împăcarea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, pot care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață.
bucură-te ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului. Bucură-te, scară cerească pe care s-a pogorât Domnul. Bucură-te, mijlocirea tuturor către Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Oh.